Salut și bine v-am găsit la un videoclip nou pe acest canal. Acesta va fi unul informativ. Vreau să vă anunț că vlogurile vor fi postate doar în weekend, ori sâmbătă, ori duminică. Vlogul pe weekend este deja filmat, mai trebuie doar editat și o să-l editez zilele acestea. Un videoclip pe săptămână. Așa că am zis să vă anunț, să fac un videoclip informativ ca să știți și voi despre ce este vorba, să știți cum o să decurgă lucrurile pe viitor. Da, cam atât am vrut să vă anunț. Nu uitați să vă abonați, să dați un like pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Să dați și un share ca să vadă și prietenii voștri. Vă super mulțumesc pentru vizionare. Ne auzim cu următorul videoclip care va fi postat în weekend. V-am pupat!